Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Sergiu, el e Mihai. Salut! Și suntem alături de Adi. Stai, bă! Plin de alte spate. Acum, în video de asta, în vlogul de asta ne vom urca pe pasarela din Galați. Pasarela din Galați? What? Tot de la muie ca în Galați? Ați? Hai să filmăm drumul, bă! Un drum. Scuzați-mi dacă se cam mișcă camera, dar e greu să alerg și cu camera în mână. E prea sus? Uite sunt pâine. Stai. O să avem nevoie de un stabilizator, o să facem din banii din YouTube. Sau o să ne luăm o cameră mai performantă. Nu pot. Hai să mergem. Ce bine știi și mă Se ga și te înjură? o să ai cât pe microfon și o să te la pulă. Asta e linia de tren, băieții. Da. Hai jos. Bă! Ies cu royali. Coroană mare. Hai să-i papa de pe ce bă. Hai să scrivă pe cineva în casă. Acolo sunt niște țărani Sunt niște oameni acolo. care beau vin. Poate zi vodka. Sau mă, să mergem. Bă, îmi stă părul cam la ea. O să am ochii mai așa din cauza că e foarte multă lumină. Adică 40 de grade afară și da. Și noi pe 40 de grade. Suntem afară. Păi ce Și avem ne și filmăm. plimbăm pe o pasarelă gigantică. Și e ora 4 sau 3. 3 sau 4, cam așa. Aveți apă sfințită! Aveți apă sfințită? O să trească să am eu o cameră în casă video. Da. Un GoPro. Nu-i GoPro. Cumpăr eu un GoPro și mergem la mare. O să trească să-mi cumpăr și eu, frate. Facem un videoclip. Trebuie să-mi cumpăr și eu. Cred că ele nu sunt la laptop și mi-au GoPro. Dar cât e un GoPro? Vreo 1 milion, jumate, cam așa. Ce mă? E ieftin, nu? O să vorbesc cu taică să-mi ia și mie un GoPro. Că el nu mi-a făcut cadoul de... Am pus pauză pentru că erau niște oameni. Și tocmai am dat de niște țigani. Asta nu contează. Deci ei erau acolo, beau și erau și cu un câine. Oare da, nu uitați de noi. Ia uitați ce drum. Înțelegi că e labirint. Chiar avem nevoie de un GoPro, frate. Avem nevoie și de o hartă. Și share. Și să arătați videoclipurile la alții. Lasă-vă că pun eu un colțul la ecran, like și share. Ei, vrei să fie o prăjiturică dulce? Atunci lasă un like. Dar și noi suntem prăjituri, noi suntem câini, mă. Iată de câine! Uite tot ce prins! Iată de câine! Suntem ca în pusietate. Tot ce prins! Oare aici a tu, Jason? Ești prost, bă, cum să stai de aici? Știu că el stă în Crystal Lake, dar... Trece mașina. Acum să-mi iad. Ce-ți doar o poveste? Știu. Am mai fost pe aici cu o prietenă înainte. Și era frică. Era frică, era să se cace pe aia și era un un bătrân. loc foarte urât. Ia veni să vi-l arăt. Un loc cu bântuit. Hai să mergem Și- în mormânt. Hai, intrăm? Este un mormânt Da, mă, foarte ciudat. Scrie atenție la cap. Dar nu scrie atenție la cap, scrie atenție cap. Da. Las, vă arăt un și voi. Vouă că acum Este mergem. cât de serie. Bă, Da, tipul ăla de pe scară ne-a spus mergem la cutică sau ăla e taică-su, frate, nici nu-l cunoaștem. Da. N-am fost aici în viața noastră. Unde te duci, bă, încolo? E mai în față. Ești copil. Chiar avem nevoie de un GoPro sau ceva, stabilizator sau selfie stick. Dar Măcar un selfie stick. e foarte scary. Bă, unchiul meu, nu unchiul meu, și-o... Văd mai are un selfie Pune stick. pe pauză. O să revenim când o să ajungem la loc. Ok, Am am revenit. Am ajuns pe la loc. O să îmi stă părul ca vreo Mihai sau tu, m-am tuns. Asta e viața mea, ce faci?
n-ai da. cum să fug. Scuze. Foarte, foarte scary. Deci, Adică, La copacul ăla, la copacul ăla. este un ponei pe poarta ușii. Serios? Ia Da. uitați-l, Ia uitați-l. Uitați-l. E un unicorn. Un ponei, na. Și Legat scrie la atenție pământ. la... Atenție cap. Legat la pământ. Frate, cred că e doar o farsă. Sau ceva. Legat la pământ. Uite. Frate, e foarte, foarte scary. Atenție, cap. Legat la pământ. Da, Atenție. Atenție! Mort. Ce? Scrie mort. Unde? Da. Deci, mort. Interzis. Zonă de lucru interzisă. Mort. Stop. Uite, acolo, dacă vedeți Frate, lumina. dacă ați putea, am putea să luăm. Dacă Băi, am este o putea... casă dărăpânată. Logic, am văzut-o. Ușă deschisă. Frate, este Bă, foarte, aia foarte... ori e o pasăre, ori mi se pare. Ok, să aud copii, deci se pare că totul e în regulă, pentru că pe aici locuiesc oameni, acolo e o curte, nu știu dacă puteți vedea. Da, acolo este o biserică. Haideți să ne apropiem, Doamne să vedem ce Dumnezeu. scrie pe alea. Nu mă apropii, că Vii cu dacă mine? nu mort. Doamne, Hai. Doamne, apropiați-vă. uitați, legat la pământ. Limită zonă de lucru interzis. Scrie, atenție la cap. Vezi tu la? Da. Atenție la cap. Cap. Deci nu e atenție cap, e atenție la cap. Și 3 Adică decembrie. te poți... Legat te la vedești. pământ. Adică, cum adică legat la pământ? Oare mortul e legat la pământ? Sau... Sau ne leagă pe noi la pământ? Uite, scrie mort, interzis, stop. Intrăm. Milanț. Oameni. Acolo e gara, mă. Nu, Bă, am aveți curaj să... este un lanț. Mergem prin depo când ne întoarcem. Da. Bă, ia... Dar este foarte, foarte Bă, scary. Mihai, ia Deci, din alea. vă rog să lăsați un like. Foarte, Deci, foarte scary. noi ne riscăm viețile Uite, aia, pentru chestii scary. Ori aia e o pasăre, ori e o pasăre împăiată. Ori e o Bă. bucată de lemn. Da, bă, dar vedeți? Nu știu dacă Bă, vedeți. aveți curajul să mergeți să vedeți de mai aproape. Nu. Mie mi-e frică că poate dacă e un mort aici. Și mie mi-e frică. Adică, poate un Să nu scary, la poate un poliție. scary. Vii, pac, și deodată sare în față. Cine a stat atâta timp acolo? Dar voi vedeți că e o bucată de piele drept ușă? Da, Piele de animal. da. Da, e piele. De animal tăiat. Ce animal? Ok, haideți să plecăm de aici. E foarte, Vom foarte pune scary. pauză când vom ajunge la intrarea în depou. Și Depou aici încolo. este o gaură plină cu apă. Cred că nici Iula n-ar intra acolo. Bă, nu mai e, mai. Vom pune pauză și vom reveni. Acolo e depou și noi am venit undeva dintr-o parte de acolo și noi ne vom duce încolo. Băieți, mergeți dar- pe acolo să vedem ce este. Mergem încolo spre depou ca să ne întoarcem. Mergem prin depou, nu mai mergem pe pasarelă. Hai, v-am lăsat. Pa! Ok, am revenit, doar că nu putem trece pentru că scamerele de la verde. Mihai a mai trecut. Da, și nu este nimic fake în acest videoclip. Not fake. This is not fake. Not fake. Voi Și pune... vom reveni când... Vom reveni când suntem pe pasarelă. Am revenit de pe pasarelă. Ne este sete. Și stăm aici pe pasarelă la început. De fapt, la coborâș. O să mai gâfâim că ne este foarte sete. Se mai vede așa cum un mut camera din cauza că schimb de pe una pe alta că mă morțește mâna. Schimbă camera? Nu putem. Nu putem. Dă-mi na să țin. Nu-i bai. Mă dă și mie să țin. Ok, noi. Așa. Da. Ce mă? E foarte mult până jos. Ce măr, frate? Uite acolo jos la Măr sau o lămâi. capul ăsta de fier. Băi, na, asta e. Like, share și mergeți să luăm ceva. Și subscribe.
Bă, oare putem să Suntem sărim? deasupra depoului. Se Putem vede să sărim? foarte bine la apus, dar Ia uitați un tren. este soare afară și... Bă, Ce? Tren, ia, dă. Știu! Dar am văzut. Frate, aici în gara la gara sunt foarte multe Oare nu putem Trenuri să sărim gardul? Bă, nu putem să cu sărim gardul aici în depou. graffiti. A? Nu putem să sărim gardul în depou. Poftim? Nu putem să sărim gardul în depou. Da, și mă, dar na. Da, este dita ai turnul care da, stai să văd dacă îl vedeți. Acolo sunt antene. Nu știu dacă se vede. Aterizează elicopterele. Nu aterizează mă nică. Aterizează, dar des. Ba nu, frate, pentru că acolo este ca un fel de cont, pentru că am uitat de la distanță. Sunt niște antene. Bine, dacă tu uitați-l acum, se vede pe fundal. Uitați. Stai, dă-ți. L-au văzut, gata. Punem Se mai pauză acum. vede. Vom reveni după ce coborâm scările. Ok, vă punem capăt acestui episod aici. Eu am fost Sergiu, ăsta a fost Mihai, ăla din spate a fost Adi. Și ne vedem data viitoare. Baftă lume! Dar asta e partea întâi, va urma și partea a doua în care vom intra.